Așa a ajuns acest Cielo după impactul cu stâlpul din beton. Motorul este distrus, iar caroseria nu mai poate fi adusă la forma inițială. Mașina, care nu avea viteză mare, a ajuns acolo, spun martorii, după ce șoferul a tras brusc de volan, ca și când ar fi vrut să facă asta. A venit de acolo, de unde a venit, în partea asta, de aici, a venit direct în stâlp. Nu mașini, nici în dreapta, nici în stânga, nu era nimeni. Viteză mare? Nu viteză mare, dar el cred că totuși dă nervos, el n-a mai judecat, a rămas cu piciorul pe accelerație. Și a intrat în viteza aia direct în stâlp. Dacă nu era stâlpul ăsta, a intrat peste copii aici. Ce credeți că a fost? Neatenție? Ce s-a întâmplat? Intenționat. Intenționat de ce? Că s-a certat cu nevasta, așa spune ea. Reacția șoferului este de neînțeles, cu atât mai mult cu cât, la doar câțiva metri, era un loc de joacă plin de copii. În urma accidentului, șoferul a fost rănit și a ajuns la spital, dus de smurt, cu multiple leziuni la cap, torace și coloana vertebrală. Soția lui, care s-a ales doar cu câteva contuzii, a refuzat să comenteze incidentul. Nu e atât de grav. Nu vă rog, deci nu-i momentul. Pe fondul vitezei excesive, conducătorul unui autoturism a părăsit partea carosabilă și a intrat într-un stâlp. Din accident a rezultat vătămarea corporală ușoară a conducătorului auto, care nu se afla sub influența băuturilor alcoolice. Dauna este totală pentru că atât motorul mașinii cât și caroseria au fost distruse. Rămâne însă de văzut dacă paguba va fi acoperită de firma de asigurări sau chiar de către proprietar, ținând cont de circumstanțele producerii accidentului.